Buongiorno, bonjour, bonjour, bonjour. A tu? Eccomi qua. Paște fericit la toți cei care sărbătoresc Paștele. Le doresc un Paște fericit. Astăzi, de Paști, eu sunt mereu în mișcare. Deci am avut mult de lucru. Da? Și o să ziceți, ce ai mai făcut tu astăzi? Astăzi e o zi de sărbătoare, dar în zilele de sărbătoare eu mă pregătesc tot timpul ca să ies. Da? Deci sunt foarte sexy de Paști. Ok. Și cum vă spuneam, sunt într-o perfectă stare de sănătate, de bucurie. Sunt în familie și ce să vă zic, o să încerc să fac un video scurt, să salut pe toți cei care mă cunosc, ortodoxi în special, să le zic să avem un Paște fericit și mai presus de toate să avem grijă să nu ne vindem sufletele și să fim oameni buni și să ne înțelegem între noi. Mesajul este acesta, deci orice și orice greutate ar avea un om,